Dumnezeu să binecuvinteze pe cel care poartă numele, pe David. Apoi, din partea familiei Ilaș, este sora Emilia aici și fratele Filaret și-ar fi dorit să fie aici, dar a trebuit să plece, că i s-a terminat viza în luna ianuarie. Vorbeam cu dânsul și mi-a spus cât de mult și-ar fi dorit să fie și el, dar așa e cu granițele astea. Va veni o zi în care nu o să mai fie nici granițe și va fi o altă sărbătoare minunată, o reîntâlnire cu toți cei dragi. Domnul să continue să ne binecuvinteze în așteptarea acelei zile mărețe a unei nunți mai mari, nunta mielului. În continuare, dorim să ne bucurăm de programul pe care cei doi l-au făcut, care va cuprinde